motivul pentru care chinezii au plantat peste 3000 de hectare de vegetație de-a lungul deșertului Taklamakan. Aceasta este cea mai mare centură verde din lume creată artificial. Deșertul Taklamakan din vestul Chinei este una dintre cele mai dure și neprielnice zone din lume pentru susținerea vieții. În traducere, Taklamakan, care înseamnă cei care merg acolo nu se mai întorc, se întinde pe o suprafață de 300.000 de kilometri mai mare decât România, umiditatea aerului este aproape de zero, iar temperaturile ating în timpul zilei și 62 de grade Celsius, iar noaptea minus 12 grade Celsius. Taklamakan se întinde în vestul bazinului Tarim din Asia Centrală. Deșertul este străbătut de o autostradă care leagă orașele Luntai și Minfeng. Lungimea totală a autostrăzii este de 552 km, dintre care aproximativ 446 km sunt construiți în zone nelocuite, aflate în apropierea dunelor de nisip, înalte și de 20 de metri. Vânturile puternice aduceau des nisip pe autostradă, lucru ce îngreuna extrem de mult traficul. Pentru a rezolva problema, chinezii au plantat, de-a lungul autostrăzii, rânduri întregi de vegetație și sisteme ingenioase vegetale menite să oprească nisipul bătut de vânt. Un sistem masiv de irigare a fost construit astfel încât plantele să beneficieze de apă constantă în această zonă deșertică. Timp de 5 ani, guvernul a plantat mai multe tipuri de plante până a găsit unele care să poată supraviețui acestor condiții extreme. În anul 1999 a fost finalizat un proiect pilot de protecție a autostrăzii pe o lungime de doar 6,3 km. În anul 2001, proiectul a fost extins până când s-a ajuns la o distanță de 30,8 km de vegetație. Astăzi, aproape 4/5 din autostradă este flancat de 72 până la 78 de metri lățime de ierburi, care acoperă o suprafață totală de peste 3000 de hectare. Autostrada care străbate deșertul este extrem de importantă din punct de vedere economic. A fost construită în 1995 și permite accesul direct la resursele subterane, în special petrol, care se află sub bazinul Tarim. Deoarece regiunea este în întregime nelocuită, o benzinărie și câteva restaurante au fost construite la jumătatea drumului pentru cei care tranzitează zona.